În vlogul de astăzi, un aranjament cu trandafiri, un sos pentru paste și locul meu secret din grădină. Azi vă salut din fața unei intrări în casă în care am foarte mulți trandafiri. Îi vedeți ce superbi sunt. Și m-am gândit să tai 3 trandafiri. Mi-e greu să aleg pe care, vreau să nu fie așa deschis, să fie un pic mai boboc, dar nici foarte boboc. De asta cred că e bun. Și vreau să fac cu acești 3 trandafiri un aranjament natural, cât mai natural. Îmi plac aranjamentele naturale, pe care să-l pun după aceea ori în casă, ori afară pe terasă. Deci un aranjament pentru masă în orice caz. Ăsta este al 2-lea trandafir și ăsta este al 3-lea trandafir. Atât de frumos miros trandafirii. Sunt superbi. Ăsta mare e un trandafir cu mai multe culori. Și acum să vedem cum facem aranjamentul. Într-un vas de tablă alb, care l-am primit odată cadou cu niște cosmeticale, am pus niște ramuri din curte, iar de ramurile astea am agățat niște sticluțe și o halbă. Am mai folosit eu astea într-un alt aranjament, în care am pus apă și le-am legat cu sfoară de aceste crenguțe. În vasele astea, sticluțele astea, am pus cei 3 trandafiri, dar mi s-a părut că parcă lipsește ceva și am mai adăugat niște frunze de bambus. Și gata aranjamentul. Foarte, foarte simplu și ușor de făcut. Ieri am făcut niște bulion din roșie din grădină și acum le etichetez ca să le pun după aceea în cămară. Eu bulionul îl fac foarte simplu, pur și simplu tai roșiile și le fierb cu pieliță, cu tot cu sâmbu și când sunt fierte le pasirez cu blenderul și iese un sos gros de roșii pe care îl folosesc după aceea la mâncăruri. Pun doar sare și leuștean în el. Ăsta din păcate a ieșit un pic sărat, așa că în mâncare probabil o să pun mai puțină sare. Mi-a mai rămas un pic de bulion pe care am să-l folosesc după aceea să fac un sos pentru niște paste. Bulionul îl pun în sticle sterilizate, iar după aceea îl bag la cuptor pentru jumătate de oră la 150 de grade. Acum mă pregătesc să fac din 2 dovleci care i-am găsit prin grădină, erau mari și trebuie făcuți. Dintr-o jumătate de dovleac, că sunt mari, o să fac un sos pentru paste. Tai dovleacul cu bulețe. Am mai luat o ceapă pe care o tai solzișori. Și niște cârnați un pic condimentați și cu multă voia. Între timp am pus dovleacul cu sare și l-am lăsat să iasă apa din el. Am pus la călit ceapa, după aceea am adăugat cubulețele de dovleac. După un timp am adăugat și cârnațul.
Și am pus bulionul care mi-a mai rămas, tintura de ierte bulion. Fiindcă bulionul e sărat, cum v-am spus, nu o să pun, pur și simplu nu o să pun niciun pic de sare, plus că și cârnatul are sare în el, deci nu fără sare. Ce pun în schimb? Oregano. Mie îmi place extraordinar de mult oregano. Am mult în grădină și îl usuc în casă pe niște tăvi și după aia îl folosesc mult la mâncăruri. Merge bine cu roșiile, merge bine și în pizza, deci folosesc mult oregano, îmi place. Am mai pus și un pic de piper, deși era picant, dar mie îmi place să simt că e picant. Dovleacul este destul de moare, dar nu foarte, îmi place să simt din el când mușc. Din păcate este un pic sărat, așa că am mai adăugat un pic de smântână și gata. Cu asta am terminat sosul pentru paste. Restul de dovleac l-am ras cu ajutorul unui mini robot de bucătărie și îl pun la congelator pentru iarnă. E timpul pentru o pauză. Trec pe lângă căsuța cu scule de grădină pe care tocmai am băițuit-o. Mai urmează să dau cu vopsea verde sus și jos. Și mă îndrept spre locul meu secret, care l-am făcut într-o zonă a grădinii, cumva în fundul grădinii, și aici e cam sălbatic, după cum remarcați. Sunt și plante, dar au crescut și buruieni și au crescut tot felul de ierburi și plante și buruieni, dar cumva arată frumos. Adică mie îmi place. Ce este locul ăsta meu secret? După cum vedeți, este mai ascuns, fiind înconjurat de multe plante, mai ales floarea soarelui, și am aici 2 paleți vechi pe care i-am refolosit vopsindu-i cu albastru. În spate se vede bambusul, este extraordinar de mare și de frumos, s-a dezvoltat extraordinar. Deci cei 2 paleți albaștri pe care am pus niște saltele de șezlong care se rează de niște resturi dintr-un gard pe care le-am avut și care le-am vopsit tot albastre, dar se poate pune orice fel de lemn pentru că nu este fixat cu nimica. Pur și simplu este pus între spațiile dintre lamelele paleților. Am atârnat niște perdele în partea dinspre drum ca o delimitare a spațiului. Am și o umbrelă de plajă care am luat foarte ieftin, cred că 30 de lei am dat pe ea. Și aici îmi beau cafeaua, câteodată citesc, foarte, foarte rar meditez. Și ce îmi place extraordinar de mult este pur și simplu să fac stop la toate gândurile, să mă uit pe cer și să urmăresc norii. Norii ăștia, ce forme interesante au. Câteodată trece câte un avion și mă gândesc
ce destinație are. Sau păsările le urmăresc cum zboară. Este fascinant. Pe mine mă relaxează formidabil. Floarea asta a soarelui e super. Se autosămânțează. Acum 3 ani am pus-o prima dată și de atunci apare în fiecare an. Nu numai aici, în partea asta, practic unde vrea ea sau unde o duc păsărelele. Cu aceste căpșuni care îmi produc și în luna august, nu mult, dar niște fructe foarte, foarte aromate, îmi iau rămas bun de la voi și vă doresc numai bine până pe data viitoare.